Salut, domnul! Ai ajuns? Da, ai ajuns de mult? Grijă la urși. Sau urși de noi, știi? Să nu vă dau de ei. Da! Nu ți pălăria de măcar acum. Bun, ba... Salut, domnul! Ai ajuns? Da, ai ajuns de mult? Nu, acum chiar că... Bă, ce bine e temperatura e afară, e numai perfect. Să pentru o tură cu bicla. Țigară și... Bun, liniștit. Pe trotuar. Ei, hai că luăm pe trotuar. Doar tot un ai. Servus! Salut, salut! Salut, vecine! Ce faci? Salut! Da, uite cu treabă, voi ce faci? Că era să faceți. Mergem un pic. Da. Da, mergem un pic pe Brighter și vedem după aceea pe unde coborâm. Să aveți grijă la Acum urși. mergem. Acum mergeți? Da. Să aveți grijă la urși. Sau urși de noi, știi? Să nu vă dau de ei. Da. Ciao, ciao. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Da. Da, vedem pe unde. Sau în Stăjereni. Vedem. Aha. Oricum, un pic tare nașpa. Poți să aluneci în jos dacă n-ai grijă. Se simte cum n-am mai fost de mult. Angu fa Stăjereni Apolt. Stăjereni 9 km, Apolt 17. Da. Salut! Bună, bună! Hello! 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 Bună! La 10, că am ieșit la pauză, parcă așa era de rece. Da, a fost destul de rece de dimineață, 12 grade, cred că cam ceva de genul a fost. La 5:20 erau 9 grade. Da, da. Hai să faci invers. Da. E drept de așteptare. Da. Ce liniște e pe aici. Da. Trebuie să luăm în dreapta acum, să nu să vedem. Pe unde mergem? Nu știu pe unde. Mie mi tot una. Pe unde vrei și tu. Da,
Armitul. Până la Stăjereni ia 9 km, până în Apol 17. Și pe unde merge? Nu știu, pe aici am mai fost. Hai să mergem în față. Ce naiba face așa urât? Hai să continuă. Ce anume? Da. Stăjereni. Mă gândesc la un concurs, așa, mai alert. Da. Ai fost nici nu trebuie mergi de asta, hai că joc. Dacă n-ai antrenament, da. Vezi că mai iese acolo un drum. Și cu roșu. Da. Da, e traseu, nu? Mă gândesc că da. Ce zici? Da. Alb cu dungă roșie. Apol, ce scrie? Bă, dar totuși nu mi-a fost așa moale, cred că. Cred că ar mai trebui să băgăm un pic. Ai la tine pompa? Nu știu, mai moale ca la mine. Eu cred că da. Cred că da. Cum e la asta? Brijul. Ah. Bun. Și o trage afară, așa? Da. Și ăsta e pentru...
punem la locul așa. Bun. Thanks. Dar numai în unele locuri e mai nașpa. Aceste trasee care nu mă urcăm. Da. Nici eu. Nici eu nu mă gândeam că e atât de urcat. Dar oricum, pe aici am fi deja la marginea pădurii. Mergem pe drumul ăsta, mă. De cine știe pe unde coborâm? Cam de 100 la 60. Aha. Nu mă gândeam că avem atâta de urcat și nici că venim atâta prin pădure. Mai mult când mergi în pădure. Da. Ținând cont că se spune că mai repede. Da. De cât ceas? 6 fără 3 minute. Oricum, traseul ăsta nu prea e recomandat. Trebuie să fim jos. Nu știu, că era mai de după aici.
Da, dar suntem la altitudine destul de mare față de drum. Bă, frate, aici e închis. Da. Păi pe aici trebuie să venim. Altundeva n-avem cum să venim. Bă, n-am simțit nimic ca deocamdată. Oricum pe aici arată traseul. Numai nu înțeleg ăștia. Te ajut? Acum să mă prindez la coaie, să mă de bicicletă. Unde mai jos să nu iau curent la ouă. Dar nu știu dacă merge. Pune mâna și vezi. Așa ușor. Nu. Băi, ați văzut pe când la coaie, că nu-i fain. Da. Ui, pe aici ai traseul. Hai, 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 hai! Fază de alergare! Așa, așa! O să văd și pălăria de măcar acum. Pas alergător, așa! Era bani, tu! Era noi cu bacile, nu mă Da. Numai ușor, bă, numai ușor să... Nu se sperie să-mi ducă ceva pe aici. Da. Azi meargă pe toate, azi meargă. Nu, se sperie. Bă, dar ce noroi e pe aici, uite-te numai să-mi fac. Bun, băi, atunci trece mai în jos pe aici, ui. Mulțumim! Te ajut? Bună, bună, din Sighișoara. Da, exact. Da, nașpa pe aici. Nu recomand nimănui să vină pe aici. Ei, nu prea ai circulat. Avem pe mucchiată pe la Beșa, ai zis. Uite, pe la Stejarenge, vezi, așa. Exact. Da, da, da. Ai nașpa. Dar pe aici nu prea umbla oamenii. Da, da, da. No. Numai bine, sănătate. E banii pe aici vii, pe la Albești, pe vale, așa partocului drum. Da, acolo da, am fost. Sănătate, numai bine. Doamne ajută. Salut. Am făcut să la liniștit, Da. am făcut bani pe acolo, în spate. Oh. E ok, ui ce de noroi mi s-a adunat pe furcă. Atât a fost tura de astăzi, am urcat de pe strada Ana Ipăltescu către platoul Breiter, iar de acolo am mers către Apolt. Nu recomandăm acest traseu la nimeni. Până data viitoare aveți grijă de voi, pa, pa!